Cum se face? Se fierbe smântâna, se pune și un pic de lapte. Depinde și cât de grasă e smântână. Dacă e foarte gras, mai adaugi un pic de lapte, că toată grăsimea aia ți iese la suprafață. Sunt oameni care mănâncă untul ăla ieșit la suprafață, dar majoritatea nu, și atunci mai diluiezi un pic smântână. Da, și când fierbe smântâna, îngroși cu făină de porumb și până se face o mămăligă foarte moale, ca să zic așa, și iese grăsimea un pic deasupra. Da, se pune caș proaspăt. Când s-a terminat asta, stai felii așa de caș și se amestec acolo și ăla se face, se întinde așa cașul. Uite că... și se mănâncă cu laptea.